Am foarte multe decanturi, așa că am pus câteva într-o punguliță aici și o să iau la întâmplare câte un parfum pe videoclip și să vorbim despre el. O să încep cu acesta, care este Hugo Boss The Scent Elixir. Super fain! Și să încep să-l descriu. Acesta este un parfum floral, fructat, care duce pe o zonă mai dulce și ține o tentă lemnoasă pe fundal pe tot parcursul lui. Este un parfum cumva în zona bărbătească, adică e pe clasicul acela bărbătesc, doar că se duce cumva și mai dulce, așa că iese cumva din tipar. Dintre parfumurile de la Hugo Boss, acesta este singurul care chiar îmi place și l-aș purta, așa că eu zic să încercați. Este Hugo Boss The Scent Elixir. Îl găsiți cam în toate magazinele Sephora, Douglas, Marionau și pe mine chiar ținea destul de bine. Adică, din câte țin minte, 7-8 ore ținea lejer.